Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna februarie. Etalare generală, țineți cont de acest aspect. Vom face crucea celtică, mi-era dor de acest gen de etalare, așa că luați doar dacă există mesaje care să rezoneze cu ceva din viața voastră. Așadar, începem să așezăm cărțile. Nu uitați că această etalare, bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Gemeni. Hai să vedem. Vom scoate, ca întotdeauna, ca întotdeauna când făceam crucea celtică, o carte pentru provocare, surpriză și concluzia acestei luni. Energia ta este o energie de învățăcel. O energie de curiozitate. Pajul de spade este cel mai curios dintre toți, este cel care investigează, este cel care pune cap la cap informațiile pe care le captează, da. Ești pe energie de a învăța anumite lucruri, da. Poate ești doar în căutare de informații. Poate să fie. Atenție la cei care, această parte negativă a pajului de spade este cel care caută și își bagă nasul, nu știu, hai să zicem, cum este cel care cercetează, poate fi o poziție de căutare. Caut prin telefonul partenerului, caut nod în papură, caut, nu știu, habar n-am. Atenție în cazul în care vorbim despre acest aspect. Să tragem masa un pic mai încoace, că poate așa vedeți cât de cât toate cărțile. Da, nu știu cum să fac ca să se vadă tot, nu am alt fel cum să așez, nu am altă modalitate de a așeza camera, da? Situația în luna februarie este una care cere rezolvare. Indiferent cu ce te-ai confruntat, indiferent ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta, aici e nevoie de minte clară pentru a rezolva sau pentru a găsi soluția care să rezolve respectiva situație. Hai să vedem. Spadele reprezintă gândurile noastre, mintea trebuie să fie clară, centrată, exact pe ceea ce are nevoie de rezolvat, da? As de monede. Wow, 2 ani deja, dragi gemeni, luna februarie pentru voi este pentru a concreta și a rezolva. Și rege de monede. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un tată sau despre partenerul de viață. Poate că aveți de rezolvat o anumită situație între voi și partenerul de viață. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre rezolvarea unei, nu știu, dezbaterea unei moșteniri în această perioadă. De ce nu? Poate că aici poate fi și o situație defensivă, tu să fii în defensivă, să ți se pară tot timpul că lucrurile sunt împotriva ta, că persoanele sunt împotriva ta, atitudinea ta poate să fie una defensivă, la asta mă refer. În afară de a fi curios, poți fi și defensiv. Încearcă să cauți informații reale pentru a rezolva problemele pe care le ai, dar nu din poziție de defensivă, ci din poziție de realism aici, da? Avem regele de monede care ne arată că trebuie să fim cu picioarele pe pământ, concreți în ceea ce avem de spus, ca să putem să rezolvăm și să putem să ne punem pe picioare, să ne structurăm. E vorba despre un nou început. Dacă vrei ceva nou în viața ta, sau vrei să rezolvi ceva în viața ta și să fie în beneficiul tău, să fie cu structură și cu abundență, ca să zicem într-un fel sau altul, trebuie să fii foarte clar, centrat pe ceea ce ai de făcut și să fii cu picioarele pe pământ, serios, să dai și tu dovadă de seriozitate și de centrare. Cam asta este ceea ce pot să spun. În mintea ta, pajul de monede, poate că nu ți este foarte la îndemână această energie. Pajul de monede este o energie, hai să spunem, a celui care dovedește, sau mă rog, care dă dovadă că face eforturi. Da.
poate că ai nevoie să-ți centrezi și mintea. Da? Pentru că aici, în momentul în care suntem în defensivă, indiferent despre ce vorbim în viața noastră, însă atitudinea noastră este defensivă în loc să fie realistă, cu picioarele pe pământ și centrată, da? E o mare diferență. Așadar, poate nu ești familiarizat cu acest gen de decentrare. Într-un fel sau altul, ți se spune să implementezi dacă vrei, în creierul tău, da? A practica acest lucru, a face lucrurile pas cu pas. Nu se poate rezolva totul de pe o zi pe alta. E nevoie de perseverență, e nevoie de insistență, e nevoie de... Da? Pentru că pașii sunt energii de începuturi. Este o energie de a face primul pas. Da? De la paj la rege ne lipsește cavalerul și regina. Așadar mai sunt încă 2 pași în plus pentru a ajunge la ceea ce tu de fapt îți dorești să manifesti. Poate că e momentul să implementezi gândirea practică prin a rezolva lucruri sau pentru a rezolva lucrurile, da? Gândirea practică și a demonstra că și tu faci același lucru. 5 de cupe, îți atârnă ceva din trecut, poate fi o dezamăgire, poate fi un doliu, poate fi o durere. Și 2 de monede, care te face să fii nehotărât sau te face să fii dezechilibrat sau te face să nu crezi că se pot schimba lucrurile. Având 2 ași aici, tu poți să schimbi lucrurile. Indiferent despre ce vorbim, da? Pentru că aici e nevoie să cauți o soluție realistă și să fii perseverent. Este foarte ok sau nu că este foarte ok. Nu este niciun fel de problemă încă să mai stai cu gândul la trecut. Nu este niciun fel de problemă să nu este niciun fel de problemă atât timp cât evaluezi toate acele dezamăgiri, toate acele întâmplări urâte, toate acele tristeți. Pentru că 2 de monede este o carte a evaluării, a cântăririi. Cântărește cât de mult te ajută să fii centrat acel trecut, să fii centrat acum în prezent, da? Dar când zic cântărește, mă refer la cântărește pro și contra a acestei tristeți. Pentru că unii dintre voi puteți să fiți triști sau inclusiv într-un soi de depresie de care nu sunteți conștienți. Un soi de depresie care are legătură cu ținutul sau compararea trecutului cu prezentul. Și asta de foarte multe ori ne face foarte mult rău. Da. E ca și cum, la nivel mental, în momentul de față, sunteți ca un copil care trebuie să învețe să depășească o situație preocupantă sau îngrijorătoare sau o situație dureroasă, acest copil ar trebui să persevereze în a se centra în acum și aici, cântărind trecutul cu prezentul. Pentru că atunci când avem stări din astea de tristețe profundă, nu suntem hai să numim așa, în...
poziție de împământare, nu suntem în poziție de a vedea soluții, da? Și de a rezolva lucruri. Nu suntem în poziție de centrați, nu suntem centrați, suntem în trecut. Așa că tot ceea ce te trage înapoi în trecut, încearcă să vezi cât de mult îți dezechilibrează de fapt prezentul. Cam despre asta tind să cred că vor aceste cărți să ne vorbească. În subconștientul tău, regina de bâte. Regina de bâte este o energie extrem de bună. Acum, ea reprezintă partea din noi care știe cine este. Este valoarea noastră personală, să o numim așa, într-un fel sau altul. Regina de bâte știe cine este, își cunoaște prețul real, da? Nu stă să fie tratată mai puțin decât merită într-un fel sau altul. Dar aici avem pe partea inconștientă la tine sau în subconștient. Ceea ce vrea să-mi spună este că probabil tu la nivel subconștient știi ce meriți în această viață, știi ce fel de tratament meriți sau, mă rog, ce fel de, cum să te trateze ceilalți, la asta mă refer. Știi foarte bine, pur și simplu știi că meriți mai mult decât ai. Stă în mâna ta să obții ceea ce îți dorești. Însă trebuie schimbat chipul mental, da? Pentru că stai prea mult în trecut și în amintirile alea dureroase. Este a trăi altfel, da? De la această stare la această stare este o decizie. Tu decizi. Tu decizi dacă vrei să rămâi în continuare în centrul de cupe sau dacă vrei să scoți din interiorul tău, din subconștientul tău, această regină de bâte. Avem împărăteasă. Și 9 de bâte. Îmi vine să spun că oscilați. Unii dintre voi vă considerați câteodată, adică e ca și cum câteodată vă regăsiți în energia acestei regine de bâte, știți foarte bine ce meritați, dar câteodată cădeți în cealaltă latură în care vă simțiți mai bătrâni decât sunteți. Sau mult mai maturi, să zicem așa, da. Și după aia din nou treceți la stare de bine. E o oscilare ciudată. Poate că aici poate fi vorba despre o tristețe profundă care poate duce, de ce nu, la depresie. Dragii mei, depresia nu este o boală, este o consecință. O consecință a unei suferințe. Așadar, încercați să vedeți unde-i buba. Încercați să vedeți unde-i buba. De nu reușiți să rezolvați o situație pe care o aveți de rezolvat în legătură cu un partener de viață, cu o siguranță sau cu o stabilitate, cu un job, habar n-am aici, cu monezile astea poate fi orice, cu un proiect inclusiv, da. Ce dezamăgiri din trecut sau ce suferință din trecut vă face încă să fiți nehotărâți, încă să fiți pe poziția asta de copil în care nu știu ce să fac, nu știu cum să fac, de defensivă poate să fie, când voi știți foarte bine că sunteți o persoană adultă, matură, care merită mult mai mult și știe cum să trăiască, nu să trăiască singură, că aici nu vorbim despre a te alege pe tine să fii singur în această viață, nu. Știe să fie bine cu ea însăși. Poate că unii dintre voi la nivel subconștient mai aveți de învățat multe, pentru că și Marea Preoteasă ne vorbește despre a învăța și aici atitudinea unora dintre voi este de a învăța să fii bine cu tine, de a învăța să te iubești. Regina de bâte se iubește foarte mult pe ea însăși. Asta e aia care să pupă singură și zice, nu vorbim despre narcisism, atenție, nu mergem atât de departe, da? Pentru că regina de bâte știe, domne,
Știe cine e, nu pentru că s-a născut regină de bâte, pentru că a ajuns regină de bâte. Da? Are curaj să se arate așa cum este. Nu se ascunde după niciun fel de straie de spiritualitate sau de vai ce persoană bună sunt eu sau cât de multă cunoaștere am eu. Nu se ascunde. Ea este așa, pură, este foc și este mândră de cine este. Indiferent că lumea o cunoaște sau nu o cunoaște în acest stil spiritual sau în această lume spirituală. În trecut, 7 de spade. 7 de spade este cartea trădătorului, este cartea celui care își fură singur căciula, cum se spune, a autosabotării. Este cartea mincinosului, a falsității și a intereselor. Da? Hai să vedem. 3 de spade. Ok, tristețea pe care o văd în capul tău și 4 de spade. Wow, multe spade în ultima perioadă în viața unora dintre voi. Tristețea pe care o văd în mintea ta, care încă te afectează la nivel, atenție, la nivel mental te afectează aici. Nu vorbim despre neapărat o depresie din cauza unei pierderi. Poate fi pentru unii dintre voi, însă această carte a vrut să se așeze pe partea mentală, da? Vrea să ne spună că tu nu poți să uiți o durere, o dezamăgire, o întâmplare tragică, da? Nu poți să uiți. Te-a afectat foarte tare, însă din punct de vedere mental. Gemenii, să nu uităm că sunt un semn de aer care gândesc foarte mult și afecțiunile la gemeni pleacă din punct de vedere al mentalității sau a modului în care își spun povestea pe care au trăit-o. Totul pleacă din mintea noastră și în mintea ta văd foarte multă tristețe și dezamăgire. În ultimile luni văd foarte multă, pentru unii dintre voi, autosabotare din partea voastră. V-ați autosabotat stând în continuare, rumegând acea tristețe, acea durere, că a fost decesul unei persoane, că a fost dezamăgirea, trădarea unei persoane, da? Te-a trădat, că tu ai trădat și ai păreri de rău, nu știu aici. Deci aici vorbim despre un autosabotaj. Ți-ai consumat foarte multe luni din viața ta, ultimile luni din viața ta le-ai consumat rumegând și rumegând, fără să ajungi la o concluzie, acea durere. Și asta a făcut să te autosabotezi. Unii dintre voi poate că v-ați îmbolnăvit, da? Vorbesc foarte serios, din punct de vedere fizic. Eu nu am de unde să știu, că nu pot să văd în tarot dacă există posibilitatea unei boli autoimune, însă 4 de spade este cumva ce ne facem cu mâna noastră. Suferința pe care am avut-o, cum noi gândim atât de mult, nu, focusul nostru este pe acea suferință. 3-4, da? 3-4. Când avem o secvență de genul ăsta, vedem practic de unde a pornit și unde s-a ajuns, da? Dacă vorbim despre o boală, poate fi o boală, nu pot spun că nu, autoimună, însă nu neapărat. Putem să vorbim aici despre, nu știu, probleme de anxietate, putem să vorbim despre, cum se spune, atacuri de panică, putem să vorbim despre depresie, da? Pe acolo bate. Din punct de vedere al sănătății ne arată un soi de boală, însă nu pot să spun minuni. Vedem autosabotarea pentru că ai stat doar acolo în acel subiect, în acea durere. Pentru alții dintre voi vedem o mare trădare pe care te-a pus la pământ, da? Nu poți să faci pace cu acea suferință, cu acea trădare. Însă, aici e ca și cum ți se spune că e nevoie să o rezolvi. Problema asta trebuie să o rezolvi. Nu ai cum
să începi de la început sau să ai o viață sănătoasă, structurată, dacă nu rezolvi și nu faci pace cu ce s-a întâmplat în trecut. Trebuie scos pe masă. Aici este despre o discuție foarte serioasă cu cineva anume. Poate fi cel care tu simți că te-a trădat sau care chiar te-a trădat. Acum eu nu știu cine este această persoană. Poate fi partenerul de viață, poate fi un prieten bun, poate fi un tată, după cum am spus, un frate mai mare, un unghi, poate fi cineva care a avut putere să-ți facă atât de mult rău, adică te-a durut atât de tare ceea ce ți-a făcut această persoană. Nu ai cum să treci peste până când nu scoate subiectul cu adevărat pe masă. Ăsta care te-a durut atât de tare. Wow. Îmi vine să sughiți. Următoarele 3 luni, să spunem așa, viitorul. 6 de cupe. 6 de cupe, cartea trecutului. Nu știu dacă e cel mai indicat să o țineți langa 3 luni de zile de acum înainte. Eu aș spune că nu. În general, 6 de cupe, cartea dorului, a melancoliei. Da? De aia se spune că e cartea trecutului. Uite, se cere avans, se cere să se iasă din acel conflict cu trecutul. Ceva trebuie depășit, dragii mei. Aici se cere curaj, în primul rând. Caleașca este o carte de curaj. Și echilibru mental, în așa fel încât să nu mă mai contrazic, pentru că Centru de Bâte poate fi o carte de contraziceri, să nu mă mai contrazic cu ceea ce am în mine acumulat din trecut și să lupt să depășesc acest trecut, să ies de acolo, sau să lupt nu împotriva celuilalt, ci împreună cu el, pentru că aici avem diferențe între noi, gândim diferit. Centrul de Bâte este cartea diferențelor, adică eu am părerea mea, tu ai părerea ta și divergența dintre noi doi este că niciunul dintre noi nu vrea să lase de la el. Fiecare o ține pe a lui. Și aici e despre a rezolva, dacă e vorba despre un partener de viață. În următoarele 3 luni de zile ar trebui să vedeți cum faceți să detectați, îmi vine să spun, ce din trecutul vostru a fost atât de dureros, că poate a fost dureros pentru amândoi, nu a fost dureros doar pentru o singură persoană, da? Deschideți subiectul, cutia Pandorei, cum se spune, și, da, aduceți trecutul pe masă într-un mod echilibrat, nu vă mai ațățați, nu vă mai aruncați cuvinte aiurea, nu mai trageți unul în stânga, unul în dreapta, să fie pentru evoluție, pentru depășirea, da? Pentru rezolvare, că de-aia ne cere această etalare, spune că e nevoie să se rezolve anumite lucruri. Poate că, da, e ok să vă dedicați 3 luni de zile de acum înainte, să vedeți ce faceți ca să rezolvați problema și să terminați odată cu prostiile, cumva îmi vine să spun. Poziția de defensivă se află și în Centru de Bâte, la fel cum am văzut-o în Pajul de Spade. Poziția de defensivă în Centru de Bâte este că fiecare își apără teritoriul lui. Acum, reușim să echilibrăm acest aspect într-atât încât să avem o discuție necontradictorie despre trecut, acceptăm diferențele dintre noi doi, ne acceptăm părerile, pentru că aici e vorba despre dacă eu gândesc într-un fel și tu gândești în alt fel și nu cădem de acord, avem o problemă între noi. Și problema poate fi
De unde pleacă toate problemele noastre? De la ego întotdeauna. Acum, na. Provocarea. Cavaler de bâte. Cavalerul de bâte este, hai să zicem că vine cu provocarea de a îndrăzni, de a avea curaj să treceți la acțiune. Hai să vedem la ce acțiune se referă. Cu tupeu, adică aici e ca și cum, hai dă cu tupeu. Uite, un nou început. Să ai curaj să pornești pe un nou drum, să ai curaj să riști, să ai curaj să acționezi pentru a putea începe o viață nouă. Aici e vorba despre o dorință. Ce dorințe ai tu? Pentru că 9 de cupe e cartea dorințelor, da? E cartea satisfacției, într-un fel sau altul. Vreau să ajung undeva, Doamne. Unde? Poate că tu îți dorești ceva nou, altceva. Îți dorești altfel lucrurile. Ok. Curaj, curaj. Spune ce ai de spus. Spune cum vrei, cum îți dorești tu. De multe ori în relații nu știm să cerem, dragii mei. Ne învârtim în cerc așa. Fiecare o ține pe a lui, eu zic una, tu zici alta și ajunge să ne dăm cap în cap ca tăunii și nu facem nimic până la urmă. Despre asta e vorba. Am îndrăznit să scoateți pe masă subiectul, pentru că bâta și ea este comunicare, înseamnă comunicare, tupeul de a comunica ce-mi doresc, Domne. Așa, uite, într-un mod egoist eu îmi doresc, nu știu, să fiu satisfăcută, să fiu fericită, să fiu, habar n-am, să mi se îndeplinească dorințele. Dar dacă eu tac și nu spun nimic și stau aici în depresia mea, stau aici în dezamăgirea asta, în povestea asta din trecut care tot timpul mă duce în același punct, cât de mult mai trădat sau m-am simțit trădată, cât de mult mai dezamăgit, nu servește la nimic. Nu servește la nimic. Aici avem nevoie de tupeu și de risc să vezi cum se schimbă lucrurile. Atenție să nu fie făcută din mândrie sau din egoism această mișcare. Nu, aici nu e doar despre mine în această viață. Nu doar eu trebuie să fiu satisfăcut. Întotdeauna trebuie să ne gândim, pentru că aici de aia se cere. De aia se cere echilibru cu caleașca. Da. Să ne măsurăm fiecare dintre noi atitudinea și cuvintele. Pentru că dacă eu acționez cu tupeu și mă risc doar pentru că sunt o persoană egoistă și zic, nu, Doamne, eu vreau ca mine să se facă. Eu vreau să fiu fericită, nu tu. Da? Deja nu vorbim despre o energie fluidă și coerentă. Aici vorbim despre un soi de narcisism, da? De buricul pământului, cum se spune. Surpriza, luna. Ok, luna poate aduce surprize gen secrete, lucruri ascunse, dezvăluirea unor traume, un soi de refulare din cauza că m-am sufocat ținând în mine multe lucruri. Poate fi izbucnirea unor chestii din trecut care au fost ținute sub tăcere, pur și simplu. Poate că vă veți lua surpriza unii dintre voi, ori voi să vă surprindeți pe voi înșivă și să refulați, ori celălalt să refuleze. Și acum, hai să vedem cu ce vine la pachet luna, da? Vine cu echilibru. Nimic nu se echilibrează dacă nu scoatem mizerile de sub preș, dragii mei. Tot ceea ce noi reprimăm, tot ceea ce noi ținem, tot ceea ce considerăm că este o traumă sau a fost o traumă, nu se echilibrează până când nu se scoate la suprafață. Nu vom putea empatiza și nu putem vedea partea cealaltă a poveștii dacă nu
facem decât să ne ascundem după deget și avem împăratul. Deci aici vedem cum e ca și cum tot răul spre bine. Dacă ție ți se pare că aici vorbim despre lucruri tragice, greu de rezolvat, ei bine, când se lasă garda jos și se acționează cu echilibru, nu din egoism, ci pentru a fi bine, pentru bunăstare emoțională, aici vorbim despre atunci când scoatem mizeriile de supreș cu adevărat, într-un mod echilibrat, nu tiranic aici să începem să dăm cu, m-am zis, cu pumnul în masă, nu, ci cu intenția de a repune pe picioare, de a repara, de a restructura și de a echilibra, atunci rezultatele e clar că sunt pozitive. Surpriza este că ceva va ieși la suprafață, dragii mei, și va trebui să știți cum să manevrați situația, cum să manevrați informația, mă refer, da, aceste secrete sau aceste lucruri care s-au ținut supreși sau s-au reprimat. Va trebui să știți, să fiți pe poziție de om matur și să vedeți, avem balanță, să fiți corecți, să vedeți că trebuie să fiți corecți. Dacă iese la suprafață cine știe ce minune, din punct de vedere emoțional sau din punct de vedere al unor reprimări sau secrete, va trebui să știți să le faceți față într-un mod echilibrat. Sunt momente în viață când trebuie să dăm dovadă de maturitate. Pentru că e foarte ușor să ne agățăm de imaginea traumei, de imaginea traumei care are legătură cu trecutul, da? Care se vede că e deprimantă. E foarte ușor. Însă prezența traumelor sau prezența reprimărilor nu face ca persoana să poată crește într-un mod echilibrat. Distorsionează imaginea sau construcția unei persoane. Și împăratul distorsionat este dominant, este tiranic, este răzbunător. Să nu uităm că împăratul este, hai să zicem, imaginea sau, mă rog, prezența cea mai puternică dintre, dacă ne uităm în trecut, da, în alte secole. Împăratul era autoritatea supremă, așadar, aici vorbim despre ăla care avea putere să taie capete și să decidă pentru poporul lui și să facă ce vrea cu ei. Și aici e despre asta. Imaginea distorsionată sau creșterea distorsionată a unei persoane nu este echilibrată, este distorsionată. Dacă rămânem în traume, da? Sau dacă încercăm să creștem reprimând încă lucruri și ne refulând și ne scoțându-le ca să rezolvăm. Wow, foarte psihologică etalarea voastră, dragii mei. Concluzia, Regina de Spade, foarte interesantă, Regina de Spade. Acum, Regina de Spade este o energie critică, este o energie mentală, este o energie rece, este o energie, da, frozen, așa, de gheață. Ea a devenit de gheață pentru că a suferit. Ok, eu nu zic că nu ai suferit pentru că se vede. Ia uite ce avem aici. Asul de spade care se repetă și cartea familiei. 10 de cupe care s-au întors. Când se întorc cărțile, e clar că insistă să ne arate ceva. Concluzia este că tu poți să tratezi la rece
ce s-a întâmplat între voi. Poți să gândești la rece și să alegi, să rezolvi ca să puteți să fiți fericiți din nou, nu neapărat ca cuplu, ce aici, dacă vorbim despre cei singuri, să fiți fericiți, să fiți bine cu voi înși vă, ca să puteți să acceptați un nou început. De exemplu, să lăsați să intre în viața voastră cineva cu care puteți să aveți o relație în care să fiți din nou fericiți. Da. Aici e despre asta. Concluzia este că dacă tu gândești la rece tot ceea ce s-a întâmplat și nu refuzi discuțiile, terapia, în cazul în care vorbim despre depresie, nu refuzi scoaterea mizeriilor, da? Și acționezi într-un mod coerent mental aici. Este despre a fi coerent mental. Aici vorbim despre fericire, bunăstare, echilibru, tot ceea ce își dorește orice persoană pe planeta asta, da? Rezolvarea problemelor din căsnicie, în cazul în care vorbim despre cei care aveți o căsnicie și aveți probleme în căsnicia voastră. În cazul în care vorbim despre o moștenire care trebuie dezbătută, în loc să stați acolo cu gânduri prăpăstioase în care să ziceți, nu reușesc eu să mă înțeleg cu fratele meu sau cu nu știu cine, caut eu aici să dezvălui nu știu ce secrete despre el, vedem, îmi pun ambiții aici să văd cum fac să am de câștigat, da? Atitudinea nu trebuie să fie egoistă, asta este foarte clar. Deci aici este vorba despre dreptate, pentru că aici avem asul dreptății, este despre corectitudine și este despre împământare, Doamne, despre realitate. E ca și cum trebuie să se împartă într-un mod egal. Aici există balanța asta în care ne vorbește despre egalitate. Indiferent cât de multe interese ai și nu ți-au ieșit, sau mă rog, cine are interese aici, atitudinea trebuie să fie una foarte clară și în beneficiul tuturor membrilor ai familiei. Nu poate fi în detrimentul nimănui. Cam asta este ceea ce putem să vedem. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!